Prima probă. Casual. Borbocii vor fi îmbrăcați în ținute de zi și vă vom da câteva informații pentru a vă face o primă impresie despre aceștia. Perechea numărul 1. Și apoi Emilia Camelia are 15 ani, este zodia fecioară, are o înălțime de 1,65 m, cântărește 56 de kg și cânte. Să-i aplaudăm pe acești copii! Perechea cu numărul 2. Nisa Ioana Bianca are 15 ani, este zodia vărsător, are o înălțime de 1,65 m, cântărește 50 de kg și îi place mult să facă shopping. Muriel Alexandru are 15 ani, este zodia săgetător, are o înălțime de 1,88 m, cântărește 67 de kg și ca orice băiat adoră să joace fotbal. Aplauze, vă rog! Constantin Gina are 14 ani, este zodia vărsător, are o înălțime de 1,54 m, cântărește 49 de kg și adoră să achiziționeze haine. Florea Silvian are 15 ani, este zodia Capricorn, are o înălțime de 1,68 m, cântărește 65 de kg și adoră să joace fotbal. Perechea cu numărul 4. Praf Alexandra are 15 ani, este zodia săgetătoră, are o înălțime de 1,73 m, cântărește 50 de kg și adoră să danseze. Constantin Alexandru Ionut are 14 ani, este zodia săgetător, are o înălțime de 1,75 m, cântărește 80 de kg și adoră să lucreze pe calculator. Perechea cu numărul 5. Steluța Mariana are 14 ani, este zodia pești, are o înălțime de 1,65 m, cântărește 57 de kg și are ca hobby shopping-ul. Greu Florin are 15 ani, este zodia balanță, are o înălțime de 1,73 m, cântărește 55 de kg și adoră să cânte rap. Hai mă, aplaudați și voi! Perechea cu numărul 6. Dinu Mihaela Nicoleta are 14 ani, este zodia rac, are o înălțime de 1,60 m, cântărește 56 de kg și iubește să danseze. Marin Cristian Nicolae are 15 ani, este zodia fecioară, are o înălțime de 1,70 m, cântărește 57 de kg și iubește tradiția românească a dansului popular. Aplaude. Perechea cu numărul 7. Nae Tatiana Georgiana are 15 ani, este zodia balanță,
are o înălțime de 1,60 m, cântărește 40 de kg și hobby-ul ei este dansul. Dumitru Robert Andrei are 14 ani, este zodia pește, are o înălțime de 1,80 m, cântărește 55 de kg și îi place să joace fotbal. Perechea cu numărul 8, Dobrelian, care 15 ani, este zodia pești, are o înălțime de 1,47 m, cântărește 50 de kg și adoră muzica. Ionință Ionu, care 15 ani, este zodia Taur, are o înălțime de 1,70 m, cântărește 65 de kg și el iubește de vedere. Perechea cu numărul 9, Nicolae Denisa Alexandra, are 15 ani, este zodia Rat, are o înălțime de 1,62 m, cântărește 52 de kg și are ca hobby desenul.